Un autoturism ar KMV a fost indisponibilizat de către polițiștii de frontieră Mehedințeni din cadrul punctului de trecere al frontierei porțile de fier 1, deoarece era semnalat ca bun căutat pentru confiscare de către autoritățile din Italia. Utilizând profilul de risc privind traficul cu autoturisme furate, polițiștii de frontieră din cadrul punctului de trecere a frontierei porțile de fier 1 au verificat cu atenție documentele prezentate de către cetățeanul român domiciliat în Sălaj. La verificarea documentelor de identificare ale autovehiculului, aceștia au observat că autoturismul figurează ca fiind furat în bazele de date ale sistemului informatic Schengen, deci este un autoturism căutat pentru reținere și confiscare, dat de către autoritățile italiene în data de 6-10-2015. Fapt pentru care Poliția de Frontieră din Mehedinți a dispus reținerea și indisponibilizarea autoturismului la sediul din Drobeta Turnu Severin. Autoturismul a fost indisponibilizat la sediul Serviciului Teritorial al Poliției de Frontieră Mehedinți, urmând ca la definitivarea cercetărilor să fie înapoiat proprietarului de drept. La definitivarea cercetărilor, acesta va fi înapoiat proprietarului de drept, în prezent desfășurându-se activități specifice pentru a se stabili dacă fapta cetățeanului din Sălaj constituie elemente ale infracțiunii de tăinuire la furt.